Un gard viu din arbuști de laur cu spini se întinde cât vezi cu ochii. La colțul unei alei retrase dintr-o suburbie, departe de șoseaua plină de mașini, sunt două indicatoare pe care scrie Muzeul Național al Pacienților cu boala Hansen și sanatoriul Tensoh. Gardul viu desparte sanatoriul de cartierul de vile de pe partea dinspre răsărit a aleii. Sentaro și Wakana merg unul lângă altul pe alea pe care rareori trece câte un localnic. Gardul viu, ce pare fără de sfârșit, îi amintește lui Sentaro de locul în care a fost și el închis cândva. Doar ciripitul păsărilor se aude, iar Marvi le răspunde din colivie. Ce lung e gardul viu! E laur, are frunzele foarte țepoase, explică Wakana. Știu că se folosește de Crăciun ca ornament. Am auzit că au plantat mulți arbuști ca să nu poată ieși bolnavii din sanatoriu. Bine, dar asta a fost mai de mult, nu? Încă e aici, totuși. Wakana căutase și ea pe internet și știa despre regulamentul din trecut care le interzicea bolnavilor de lepră să intre în contact cu oamenii sănătoși. Sentaro atinge cu vârful degetelor frunzele laurului tari și țepoase. Frunzele îl înțeapă și îl dor degetele. Gardul viu din fața sa îi se pare mai spăimântător decât zidurile pușcăriei în care a fost închis. Din loc în loc sunt goluri în tufișurile de laur, semn că, mai de mult, unii pacienți au încercat să fugă din sanatoriu, însă curtea nu se vede din spatele copacilor deși. Cei doi merg mult timp de-a lungul gardului viu și, la un moment dat, ajung la intrarea principală a muzeului. Muzeul e cufundat în liniște și în lumina razelor ce se strecoară printre crengile copacilor care înconjoară clădirea. Tăcerea luminii și umbrelor dă și mai mult mister locului. În fața muzeului e un grup statuar, o mamă și un copil îmbrăcați ca doi pelerini. Cine o fi avut lepră, mama sau copilul, se întreabă Sentaro. În trecut, când un membru al familiei se îmbolnăvea, părinții și ceilalți copii erau forțați să-și părăsească locuința și să rătăcească prin locuri necunoscute. Poate că statuia a fost ridicată în amintirea sufletelor lor. Dându-și seama în ce loc au ajuns, pe Sentaro îl trec fiori reci pe șira spinării. La marginea parcării muzeului e un indicator cu o hartă a sanatoriului Tensohan. Locul întâlnirii cu doamna Toke e în fața unui mic magazin. Îl caută pe hartă și descoperă că e în mijlocul curții, în rând cu sala de conferințe și baia, în apropiere de câteva case înșiruite în ordine cu nume ca Zori de zi și Venus. Cred că am ajuns de vreme. Sentaro se uită la ceasul de la mână, mai este timp până la ora întâlnirii cu Toke. Vrei să ne plimbăm puțin? Wakana dă din cap, iar glasul ei e ezitant. O înțelege, căci și el simte la fel. Au ajuns într-o lume care, până cu puțin timp în urmă, le era străină, dar care acum se deschide în fața lor. Legea privind împiedicarea răspândirii leprei a fost abolită în 1996. Începând din acel an, bolnavii de lepră vindecați, dar care fuseseră obligați să nu intre în contact cu restul lumii, au fost liberi să iasă din sanatoriu, iar publicului i s-a permis să viziteze sanatoriul. În ciuda schimbărilor, Tensohan a rămas un loc în care de 100 de ani viețile omenești sunt devorate și negate. Sentaro simte că sub crusta tăcută a pământului pe care calcă se ascund tristețea, regretele și gemetele de durere ale oamenilor înghițiți de acest loc. Sentaro și Wakana trec de muzeu și intră în grădină, pășind pe o alee mărginită de o parte și de alta cu cireși impunători, desfrunziți, dar care primăvara când înfloresc creează un peisaj ce-ți taie răsuflarea. Nu e nici țipenie de om. În afară de ciripitul păsărilor nu se aude nimic. Ce liniște e, spune Sentaro, vrând parcă să umple tăcerea. Îmi dă fiori, răspunde Wakana. Cei doi se așează pe o bancă de lângă aleea cu cireși.
Sentaro pune colivia pe bancă și privește din nou grădina în care nu e nimeni. Cele câteva case înșiruite fără etaj îi dau senzația că a ajuns într-un loc aflat departe de viața lui, un cartier rezidențial dintr-o țară străină sau o cazarmă militară. Amândoi stau tăcuți. În depărtare se vede o bicicletă mergând pe o cărare îngustă ce trece prin mijlocul grădinii și duce dincolo de cireș. Probabil că e cineva care locuiește în apropiere sau un fost pacient, de vreme ce acum grădina e deschisă publicului. Bicicleta se apropie de ei. E un bărbat în vârstă cu o pălărie cu boruri pe cap. Sentaro se întreabă cum arată fața bătrânului, dar nu știe dacă e politicos să ridice privirea către el. Wakana coboară ochii în pământ. Sentaro ridică ușor capul și când bărbatul trece prin fața lor, privirile li se intersectează. Bărbatul are o față obișnuită, normală, are nas și nici nu pare să fie paralizată, dar îi privește nedumerit, cu ochii mari, ca și cum ar vedea două creaturi ciudate. Uitându-se la bicicleta care se face tot mai mică în depărtare, Sentaro se întreabă de ce s-a uitat la chipul bărbatului. Vrea să intre în magazinaj, unde poate vedea mulți dintre foștii pacienți ai sanatoriului. Pe chipul multora dintre ei au rămas urmele bolii, unii sunt desfigurați. Dar e pregătit să-i vadă? Oare nu cumva faptul că își pune această întrebare arată că el e cel care are o problemă cu înfățișarea celor din jur? Cel tulbură mai mult e mai curând felul în care se simte decât cum reacționează la ceea ce vede. E atât de liniște, nici nu știi dacă să te miști sau nu. Vă dați seama că e un loc real în care trăiesc oameni în carne și oase? Întreabă Wakana privind casele înșiruite. Așa e, una e să citești pe internet despre sanatoriu, alta e să vii aici. E real, răspunde Sentaro. Cei doi fac schimb de priviri și încuvințează. Mergem? E puțin cam devreme, dar doamna Toki ajunge întotdeauna mai devreme. Da, să mergem. Se ridică amândoi de pe bancă și înaintează pe cărarea semnalizată de un indicator. Alea mărginită de cireși înconjoară curtea sanatoriului, însă cărarea pe care pășesc acum îi poartă către mijlocul curții și magazin. Casele înșiruite fără etaj sunt grupate câte 3 sau 4 sub un acoperiș lung, așa cum se construiau odinioară. La streșnile câtorva dintre ele atârnă rufe la uscat, dar sunt și ferestre cu perdele dincolo de care nu se vede nimic. Liniștea e apăsătoare, nu se aude nici măcar sunetul unui televizor sau aparat de radio. La un moment dat însă se aude cântecul slab al unei cutiuțe muzicale. A, uitați-vă acolo, spune Wakana și îi arată cu degetul dincolo de case. O camionetă cu o formă neobișnuită înaintează încet pe alee. Sunetul cristalin se aude din cabina camionetei, care, după ce ia o curbă, trece pe lângă ei. Ce-a fost asta?" întreabă Wakana, dând glas nedumeririi lui Sentaro. 3 muncitori stau în picioare în bena camionetei, ținându-se de o bară. Sunt îmbrăcați în salopete albe, costume de protecție, ce îi acoperă din cap până în picioare. De ce sunt îmbrăcați așa?" întreabă Wakana. La urma urmei suntem într-un sanatoriu, nu? E tot un fel de spital. Cred că oamenii de aici sunt sensibili la bacterii și virusuri, răspunde Sentaro fără să ezite. Și Marvi? Ai dreptate, un animal de companie într-un spital s-ar putea să fie o problemă. Doamna Toki a spus că nu. Sentaro urmărește cu privirea direcția în care se îndreaptă camioneta cu cei 3 bărbați îmbrăcați în costume de protecție. Dacă boala Hansen a fost eradicată în Japonia, de ce mai poartă salopete de protecție, se întreabă în gând. Citise pe internet că niciun cadru medical nu s-a molipsit de la bolnavi. Și atunci, de ce poartă echipamente de protecție? N-ar trebui ca angajații să fie îmbrăcați normal? Începe să-și facă griji că a adus-o pe Wakana aici. A, e cineva acolo, spune fata și se oprește din mers. Au trecut de sălile de baie și de sala de șah și în fața lor e o clădire ce arată ca un mini-market, în fața căreia stau de vorbă câțiva oameni. Ia te uită, toți râd, spune Wakana privindu-i. Brusc, toată încordarea din corpul lui Sentaro dispare.
Ce ciudat, își spune. Avea emoții că urma să întâlnească locuitori ai sanatoriului, dar s-a destins de îndată ce i-a văzut. Sunt oameni ca oricare alții, râd, zâmbesc, sunt calmi, relaxați. Până să ajungă la magazin, oamenii trec unul câte unul pe lângă ei. Un bărbat merge sprijinindu-se în baston, altul pe bicicletă, o femeie ține o pungă de medicamente în mâini. Unii par să aibă o stare de sănătate mai bună, alții sunt mai fragili, însă toți sunt în vârstă. Câțiva dintre ei se uită lung la marvii din colivie. Alții poartă ochelari negri de soare, vrând parcă să-și ascundă chipul. Toți sunt de vârsta doamnei Tokiei, spune în șoaptă Wakanei. Ajung în fața magazinului. Ușile sunt larg deschise, e un mini-market ca oricare altul. În partea dreaptă sunt rafturi cu produse alimentare și de uz casnic, iar în stânga sunt câteva mese rotunde și un automat cu băuturi răcoritoare lângă perete. La masa din fața ferestrei stă o femeie singură, doamna Yoshitoke.